Bine ați venit, oameni buni, ora 21, o ediție specială, așa cum v-ați obișnuit. De pe 21 octombrie se intră, dacă vreți, sau mai bine spus, se revine la normal în activitatea universitară. Așa că alături de mine și multe alte subiecte le vom aborda în aceste 40 de minute se află rectorul Universității din Craiova, este vorba de profesorul universitar dr. Cezar Spânu. Cu domnia sa o să dialogăm în această seară și vă zic bine ați venit, domnule rector, în primul rând, și mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Da, bine ați revenit și dumneavoastră la Universitatea din Craiova de pe 21 martie. Pe 21 martie, da, corect. Se revine la activitățile față în față, o decizie a Senatului la propunerea Consiliului de Administrație, toată lumea știe, e deja o discuție care pare că nu se mai termină. Da, pentru că au apărut tot felul de... Bine, nu neapărat la Universitatea din Craiova. Nu la Universitatea din Craiova, vorbeam în general o discuție în sistemul de învățământ universitar. S-a ridicat starea de alertă, legislația prevede parte de online, dar doar pentru programele ID și IFR, învățământ la distanță și cu frecvență redusă, pentru programele de la zi nu există în legea educației specificat clar că se poate așa ceva, s-a dat legea 55 pentru perioada stării de alertă, ordonanța 99 care a modificat un articol și acum au început dezbateri juridice, eu sunt chimist, nu sunt jurist, ideea este a mea, cel puțin a fost dintotdeauna și o știți și dumneavoastră că m-am mai discutat la alte emisiuni, să revenim la normalitate cât mai repede. E adevărat că orice trecere bruscă produce niște sincope. Care ar fi acele sincope? Dacă putem așa să dăm câteva detalii. Păi după 2 ani de învățământ online, sigur că atât cadrele didactice cât și profesorii, cât și studenții, mai ales studenții, și-au făcut și alte planuri în acești 2 ani știind că pot să facă activitatea didactică online. Sunt studenți care s-au angajat, nu că nu s-ar fi angajat dinainte. Da. Mulți dintre ei poate au știu eu, s-au angajat în străinătate, dau un exemplu, și nu sunt puțin, probabil, la nivelul României. Deci, cu alte cuvinte, de învățământ superior. Și acum să vină... Se încurcă programul. Se încurcă puțin programul, dar eu cred că cu calm, cu echilibru, așa cum am făcut tot timpul la Universitatea din Craiova, o să trecem și peste această perioadă. Dar e un mic șoc, așa cum a fost și trecerea de la învățământ fizic la online. Fizic la online, da, că a fost o întreagă dezbatere. Și atunci un șoc pentru toată lumea. Acesta este șocul normalității, dacă vreți, și Doamne ajută că revenim la normalitate. Nu vor fi probleme la Universitatea din Craiova, ne vom desfășura activitatea conform legislației în vigoare, pentru a nu pune în pericol diplomele copiilor, că despre asta este vorba. Da. Și toți copiii vor veni la școală, își vor face activitatea, ca cadrele didactice, colegii mei înțeleg că e o perioadă de tranziție. O să începem cazările în cămin, pentru că și acolo am avut restricții de săptămâna viitoare și avem cereri, copiii vin în cămin, cei care vor să vină. Deci ne reîntoarcem efectiv la perioada... Ușor revenim la normalitate. Dar spuneți că nu într-un ritm alert, adică va exista bine. O perioadă nu așa cred de, că e bine. De acomodare. Sigur, noi am luat decizia pe baza unei note date de minister care a spus clar, fiecare universitate poate decide o perioadă de tranziție. Noi am decis 9 martie, 21 martie, că ar fi o perioadă optimă până la revenirea față în față. Sigur că perioada de acomodare va continua și după 21 martie. Și dacă avem minte și avem, și dacă vrem și vrem, vom face ca lucrurile să meargă bine. A apărut problematica aceasta a cazării, de care aș și pomeni mai devreme. Sunt universități care au probleme în momentul ăsta în a-și caza studenții într-un timp așa de scurt. Bine, nici înainte nu stăteau foarte bine la capitolul acesta, asigura cazarea studenților. Și pare că s-au bulversat și mai mult lucrurile. La Universitatea din Craiova cum stăm? Noi stăm foarte bine. Sigur, în contextul geopolitic, da, nu știu... Avem și o problemă în zona da, asta. Și Universitatea din Craiova, sigur, am intrat pe acel site guvernamental, ne-am înscris cu 50 de locuri de cazare pentru refugiații ucrainieni, deja am început să primim. Probabil că sunt universități care au pus la dispoziție mai multe locuri, ținând cont de faptul că încă era
învățământ online la acel moment și s-ar putea să aibă oarește probleme pentru că au pus prea multe locuri din cele puține pe care le aveau pentru cazare. La Universitatea din Craiova nu va fi absolut nicio problemă cu cazarea, cu atât mai mult cu cât noi avem un cămin de protocol care este liber. Deci acolo nu se cazează studenți, peste 200 de locuri care pot fi puse la dispoziție imediat, lăsând la o parte cele 50 de care da, și un maxim 2-3 săptămâni vom recepționa și căminul nou de pe Calea București cu la policlinica studențească exact, și acolo încă 3-400 de locuri. Reabilitat. Deci nu există pericol vis-a-vis de cazarea studenților. Toți studenții care vor să se cazeze la Universitatea din Craiova în campus vor avea locuri. Există o situație, acum am înțeles că e în discuție, încă nu știu dacă dumneavoastră rectorii v-ați întâlnit să dezbateți acest subiect, al studenților refugiați, cei care vin și ar vrea să-și continue într-un fel sau altul studiile în România. Universitatea din Craiova are această disponibilitate? Sigur. Toate universitățile au noi și astăzi am avut un birou permanent al Consiliului Național al Rectorilor online de la ora 10, am discutat și acest aspect. Orice copil din Ucraina care vrea să urmeze, nu neapărat ucrainean, da, student în Ucraina, care vrea să urmeze în România studiile, o poate face, doar că trebuie să îndeplinească una din două condiții. Deci una să din știe două. Limba română ca să facă la programele de studii în limba română, uh-huh, sau să știe limba engleză și atunci poate face, continua studiile la acel program în limba engleză, dacă există la universitate, acreditat de către ARACIS, și dacă acel program este cât de cât apropiat cu cel pe care l-a urmat în Ucraina. Altfel nu se poate. Deci cele două condiții sunt esențiale. Da, dar nu sunt cumulative. Deci nu sunt cumulative, pot dacă fi știe limba română, poate să urmeze un program și majoritatea universităților, toate universitățile au majoritatea programelor în limba română. Și noi, la Universitatea din Craiova, avem programe de licență și de masterat în limba engleză. Avem și posibilitatea aceasta la Universitatea din Craiova. Dacă știu limba engleză și dacă programul pe care l-a urmat în Ucraina este cât de cât apropiat cu cel la care noi oferim studii în limba engleză. E foarte important acest lucru, pentru că dumneavoastră nuanțați foarte bine când spuneați studenții din Ucraina, pentru că mulți dintre ei s-ar putea să fie de altă naționalitate. Am văzut indieni, în mod special, izraelieni. Da, care și avem și noi cereri pentru de la studenți indieni, dacă vreți, egipteni izraelieni. Da, au fost foarte multe națiuni da, care apelează. Sigur, și atunci ne uităm, știm foarte bine care e oferta noastră educațională, știm dacă putem să îi matriculăm și atunci îi matriculăm sau nu. Repet, altă variantă nu există. Una din e cele bine două. Că există această deschidere. Deschiderea există, tineri sigur. Pot rămâne să-și piardă ani buni de așa este. Studii așa este. Pe care le-au început și ar fi păcat să nu le oferim o șansă, mai ales în condițiile actuale. Suntem deschiși să ajutăm cu tot ce putem, dar în temeiul legii. Vreau să mergem puțin în zona investițiilor pe care dumneavoastră și echipa dumneavoastră ați reușit să le implementați aici la Universitatea din Craiova. Din cifra pe care o știu telespectatorii noștri, cam peste 100 de milioane de euro s-au investit în ultimii ani. În acest moment, dacă ar fi să tragem o linie, am fi la finalul celor proiectelor care se însumează această sumă de 100 de milioane de euro sau încă mai avem proiecte care mai sunt proiecte în derulare. Până la finalul anului 2023 se vor termina toate. Sunt afectate pentru că vrând nevrând tot ceea ce se întâmplă acum, pandemia de care încă nu am scăpat, conflictul acesta militar de la granița României creează o zonă de criză economică destul de puternică în Europa, automat și în România. Avem o explozie a facturilor, o explozie a cheltuielilor, a materialelor de construcții care s-au scumpit foarte mult. Da. Vă creează probleme această da. Criză? Da, creează probleme, dar nu știu dacă criza ucraineană sau cum i-a spus dumneavoastră sau e principalul motiv. Sau ce a venit creșterea prețurilor după pandemie. A fost dinainte de criză. Da, și asta e adevărat. Deci nu cred că are o mare legătură, dar într-adevăr creează probleme, nu numai nouă, tuturor celor care avem în implementare asemenea proiecte. Pentru că vă dați seama, s-a făcut acel proiect, s-a scris da. Și s-a făcut proiectul tehnic
acum 2 ani de zile pe prețurile de la fier, ciment și așa mai departe, de acum 2 ani de zile. Acum sunt alte prețuri. S-au licitat, constructorii încep să aibă probleme. Eu sper să reușim să gestionăm foarte bine această situație, dar nu este simplu deloc. Ar fi faptul că aceste proiecte merg în continuare, este un pas înainte. Este un pas înainte. Pentru că, într-adevăr, decât să le blocăm, poate le încetinim, dar măcar să funcționeze. Da, ele funcționează încă, apar probleme în fiecare zi, încercăm să trecem peste ele. Pare că și reușim până la acest moment, eu cred că vom reuși. E adevărat, la un moment dat, sunt niște bani europeni, e păcat să-i pierdem. Să-i pierdem, da, din cauza faptului că, nu știu, cresc prețurile. Vedeți dumneavoastră, așa, eu pot să-l înțeleg și pe un constructor. Am licitat la suma asta, eu acum, pe mine mă costă cu 20% mai mult, aș fi câștigat, poate, la această lucrare, nu știu, 10%, înseamnă că eu sunt pe pierdere. Cum să mai fac? Și atunci, pur și simplu, renunță. Dacă a renunțat, reiei licitația. O reiei de la capăt, efectiv. Ceea ce înseamnă pierdere de timp, adică timp care se... Și n-ar fi asta o problemă. Problema e că ai termen limită la banii europeni. Decembrie 2023. Cum identificați? Soluția este de discutat, de stat la masă, de discutat și găsite niște variante. De-aia vă spun, este extrem, extrem de complicat. Noi avem și multe proiecte. Situația asta. Da. Aveți foarte multe proiecte, unele care sunt în stadiu, cum pomeneați mai devreme, de Policlinica Studenților. Care nu, e acel proiect de... nu e pe fonduri europene. E... 3 săptămâni se recepționează lucrarea. Vorbesc de proiectele mari. Bulevardul Decebal, inginerie electrică automatică. Da. Unde sunt 3 proiecte. Sala de sport. Căminul de la Banul Mărăcine, care va fi transformat în centru de cercetări agricole. Căminul 4 de la agronomie. Toate sunt pe fonduri europene. Repet, câștigate acum 2 ani de zile, făcut un studiu al prețurilor, dacă vreți, de acum 2 ani, s-au licitat, s-a câștigat și după o jumătate de an au explodat prețurile. Găsiți un sprijin, nu știu unde, în zona Ministerului, în zona de a renegocia, de a putea... Nu, aici e o negociere sau renegociere eventual între părți, dacă se poate, dacă nu. Renunță, se reliează contractul, scos din nou la licitație. E foarte complicat. În aceste condiții, vă uitați și spre exercițiul celălalt bugetar, în condițiile date? Exercițiul european. Da, noi ne uităm și avem deja unul dintre proiecte, eu cred că va fi depus foarte curând și este un proiect extrem de important pentru Craiova și pentru regiune, nu neapărat pentru, în primul rând pentru Universitatea din Craiova, și anume S200. S200, dar e un proiect pe care Craiova... Parcul Universitar Tehnologic IT va fi depus în câteva luni de zile, în parteneria cu Consiliul Județean, este unul dintre proiecte. Sigur că mai avem reabilitare a clădirii centrale, a zona de hale de pe câmpia Islaz, da. Dacă reușim și un bazin de not, avem. Proiectele sunt aproape scrise, dar iată că nu mai știi cum să faci. În condițiile date, există riscul să blocăm genul acesta de proiect, cum este S200? Sigur, există acest risc. Va fi blocat, dar eu sper să nu se blocheze. Noi suntem acolo ca să le deblocăm. Pentru că, cel puțin din discuțiile pe care le-am avut la un ultim interviu cu președintele Consiliului Județean, domnul Cosmin Vasile, spunea că suntem cu pașii spre final. Mai există niște lucruri juridice care trebuie reglate la un moment dat între Consiliul Județean, Primărie și s-au reglat. Minister, Deci asta înseamnă că se intră oarecum în linie dreaptă. S-a intrat deja în linie dreaptă. S-a intrat în linie dreaptă, urmează să fie depus proiectul. Finanțarea este una destul de consistentă, cel puțin, adică se vorbea inițial o sumă de 4 milioane de euro, e o sumă. Nu, finanțarea este de minim 15 milioane de euro. 15 milioane de euro. Deci pur și simplu o sumă pe care dumneavoastră vă uitați să o luați de unde? Din fonduri europene? Sau... 15 milioane de euro ar trebui să fie doar cofinanțare. Deci doar cofinanțare. Să ne înțelegem. De ce așa de mult? E un proiect atât de mare. Da, clădirea o avem. Clădirea o avem, da.
Și o avem învelită în sticlă. Da. Și atât. Și atât. Și restul, interiorul, zona adiacentă, parcării și așa mai departe, nimic. De asta se ridică la un cost atât de ridicat. Da, da. Cât, adică, dacă e din experiența pe care dumneavoastră aveți și vă știu un om foarte tenace, câți ani credeți că ne va lua să intrăm, să realizăm un asemenea proiect? Să intrăm în S-200? Să intrăm în S-200, da. Dacă totul merge bine, eu zic că în 3 ani de zile va fi plin de firme IT. Maxim 3 ani de zile. Dacă totul merge bine. Pentru că am avut dialog și atenția publicului și nu numai a publicului larg, dar și a celor care sunt implicați, consilieri locali, consilieri județeni, toți se uită către acest proiect, spunând că va fi o mare gură de oxigen, economic vorbind, pentru zona Oltenia. Adică ne vom înscrie pe acea hartă a orașelor care au genul acesta de firme dezvoltate de IT. Este un proiect pentru care m-am luptat începând din anul 2016, acum au început să vadă și alții că era un proiect important. Da, așa este. Dumneavoastră ați spus de la început și ați zis că e vorba de IT. Nu facem altceva. Da, altceva nu se face acolo decât parc tehnologic universitar IT. Cât de mult va ajuta, nu neapărat universitatea? Că 20% din bugetul județului, dacă nu al regiunii, va fi asigurat de acest parc tehnologic universitar IT. Asta estimez eu. 20%? Da. Este un impact, ar fi un impact major asupra bugetului. S-ar putea să greșesc eu. Să nu fie și mai mult. Să nu fie cumva și mai mult. Asta ar fi o veste bună, pentru că ne tot orientăm așa privirea către zona Ardealului și spunem, uite, orașe cum e Clujul sau așa, au reușit în zona aceasta, sunt hub-uri IT acolo, sunt parcuri industriale în zona IT și nouă ne lipsea, efectiv. Deși avem o facultate de automatică deja care își poartă cu fală numele și în afară. Da, ne lipsea parcul IT, nu e bine să ne uităm neapărat la alții. Fi bine să ne facem noi treaba așa cum știm să o facem. Și știm să o facem. Acum, important este să fii puțin perseverent. Ai eșuat, mai încearcă. Da, Universitatea din Craiova a făcut un pas mare, aș spune eu, în momentul în care a deschis ușile către parteneriatele acestea cu antreprenori, cu firme mari, cu concerne. Da. Ceea ce cred că ar accentua genul acesta de proiect, dezvoltarea aceasta, într-un parteneriat până la urmă cu firmele. Păi nimic nu se face peste noapte. Totul a fost făcut cu niște pași înainte. Primii pași a fost acesta. Primul pas, dacă vreți, deschiderea către mediul socioeconomic. Ușor, ușor, oamenii au început să aibă încredere în Universitatea din Craiova. Universitatea din Craiova a devenit un partener credibil, de încredere. Din acest moment poți să construiești și alte tipuri de proiecte. Dar eu cunosc cel puțin 2 antreprenori care au cerut sprijinul studenților și a profesorilor din cadrul Universității din Craiova să-și rezolve anumite chestiuni, da, și le-au rezolvat. Adică grupuri au lucrat, au găsit soluții. Dumneavoastră știți doi, asta. Eu știu... doi, cunosc eu personal. Sute. Dumneavoastră știți sute care sute, au apelat da. La dumneavoastră. Deci cât de mult a contat genul acesta de hub de cercetare până la urmă pe care îl oferă universitatea. Aveți hub un de cercetare și universitatea antreprenorială. Se combină cele două concepte, dar contează foarte mult pentru că altfel nu poți rezista. Vin vremuri grele, din ce în ce mai grele pentru învățământ în general, pentru învățământul superior, dacă vreți, în particular. Și atunci va trebui să găsim soluții alternative. Soluțiile alternative înseamnă finanțare extrabugetară. Care este extrem de simplu și nu se poate face peste noapte. Totul trebuie construit. Și noi am început să construim din 2016. Ușor, ușor am început să vedem și roadele. Dar pentru că e foarte important, nu știu, cel puțin din ce am citit eu în ultima perioadă, finanțarea care vine din zona bugetului de stat e în jur de 60% pe universități. Sau 60%. Ar fi bine. Ar fi bine. E mai puțin, nu? E mai puțin. Deci este mai puțin banii care revin din buget, cum ar veni universității. Universitatea din Craiova are anul acesta un buget de venituri și cheltuieli aprobat de aproape 400 de milioane de lei și contractul de finanțare instituțională este de 159 de milioane. Diferență enormă, care rămâne efectiv pe finanțarea proprie, cum s-a spus. Da, pe venituri extrabugetare, exact, despre asta e vorba. Dar așa a fost tot timpul. Nu e nimic nou. Suntem mult prea mulți
Și banii sunt cam aceiași. Atunci trebuie să găsești soluții. Asta e o provocare, de fapt, pentru... Marea provocare. Un manager găsi... de universitate, pentru un senat al universității, da, și să găsiți resursele. Soluții alternative de finanțare, pentru că asta înseamnă dezvoltare. Altfel nu te poți dezvolta. Plătești salarii și atât. Acum înțelegem. Și nici acelea nu le poți plăti integral, dacă e să socotesc acea sumă de pentru finanțare instituțională, salariile la Universitatea din Craiova. Am dat raportul execuției bugetare acum de curând în Senat, au fost 164 sau 165 de milioane. Anul trecut. Ori dacă tu ai doar 159 de milioane și aceea e toată finanțarea, tot, evident că nu o să se ajungă bani nici pentru salarii. Dar minte pentru dezvoltare. Unele universități din România au problema aceasta a plății salariilor, cum s-ar spune, la zi. Pentru că apare această unele diferență. Au avut, au, altele ur mai avea. Noi nu o să avem cu siguranță, pentru că la momentul ăsta suntem în universitate nu stabilă, foarte stabilă din punctul ăsta de vedere. Da, și investițiile pe care dumneavoastră le-ați făcut în zona aceasta de cercetare produc acum, aduc, sigur, dau rezultate. Asta a fost și ideea. Asta a fost și ideea. Altfel nu poți să mergi înainte. N-au fost cheltuieli, au fost investiții, efectiv. Dacă vreți să mi-amintesc acum, foarte repede, stația ITP. Da, corect, da. Care acolo a venit... a fost o reabilitare a unei clădiri care, din nefericire, a ars. Dacă mă întrebați pe mine, mai bine că a ars. Și a fost un rău spre bine. A fost un rău spre bine, da. Că ați reinvestit. Am reinvestit și a început să facă și profit. Stațiunea Baru Mărăcini. Da. Acum e în procedură de licitație și linia de îmbuteliere. După ce am luat linia de vinificație și a început să se facă vin, linia de îmbuteliere, probabil că într-un termen de câteva luni o să vedeți primele sticle de vin cu sigla Banu Mărăcine Universitatea din Craiova pe piață. Între primele ne-a acordat și nouă o mostră. Sigur că o mostră, pentru că într-adevăr e un proiect pe la care dumneavoastră a ținut foarte mult. E foarte interesant că studenții reușesc să și învețe, cum s-ar spune. Sunt practic, și baze de practică în același timp. Practic, sigur, în același timp devine și... Sigur că da. Și un centru de profit. Un centru de profit pentru noi. E adevărat. Poate că cineva o să spună, bun, și câți bani? Da, se adună. Puțin de acolo, puțin de acolo, puțin de acolo. Iată, au fost aprobate la CNFIS, am avut ședință ieri, proiectele pe fondul de dezvoltare instituțională. 1,9 milioane de lei a câștigat Universitatea din Craiova. 400 de mii de euro. Da. FSS, 400 de mii de lei. Încă aproape 100 de mii de euro. Extracurriculare, 100 și ceva de mii de lei. Deci, iată, că se adună una peste alta încă vreo 500 de mii de euro din aceste tipuri de proiecte. Ați insistat foarte mult, domnule rector, și ați făcut un lucru extraordinar implicând studenții. Sunt ani de zile în care studenții Universității din Craiova, pe lângă faptul că au reușit să facă acea practică, au reușit să fie și bursieri. Și mulți prin genul acesta de proiecte cu fonduri europene. Veți merge în continuare? Cred că acum ar avea din ce în ce mai multă nevoie, apropo de vremurile acestea grele care sunt, sigur, și care vin. Veți continua genul acesta de proiecte? Și nu numai pe fonduri europene, pentru că studenții noștri sunt implicați în multe alte tipuri de proiecte. În primul rând, dacă vreți, cele cu companii, cu agenții, cu agenți economici. Da. Acolo e antrenamentul cel mai bun pentru ei, ca și viitori specialiști într-un anumit domeniu. Acum avem 6 carturi electrice care vor fi puse în funcțiune pe, sper eu, undeva până la jumătatea lunii mai, pe o pistă. Bun, asta e știre. Să scrie în premieră asta. Deci 6 carturi electrice construite efectiv de studenți și colegi de-ai mei colegii dumneavoastră, Universitatea din Craiova, care vor rula pe o pistă. Nu dați mai multe detalii, doamne. Nu. Nu, dar nu. Pista va fi în Craiova, ca să te ține măcar așa puțin. Cu siguranță. Deci, pista va fi în Craiova, da. Și vor fi la început, inițial, 6 carturi electrice. Da. De care, cred că stă absolut convins că cel puțin copiii vor fi
super încântați, dacă nu cred că și adulții. Și cu o pistă pe care încercăm să o omologăm. Adică chiar o pistă făcută de specialiștii noștri de la universitate, concepută de specialiștii noștri, pusă în practică de un partener al Universității din Craiova, care este Consiliul Local, și vom face pentru copii, dar și pentru adulți. Și pentru adulți. Dar și pentru poate adulți, da. Vom face această pistă care va fi, cred eu, una din atracțiile Craiovei. Dar de unde spiritul acesta antreprenorial al colegilor dumneavoastră? Că, și nu numai antreprenorial, dar sunt și foarte săritori. În pandemie ați fost cei care ați ieșit primii cu acele porți. Da. De, s-au instalat la intrarea în spitale, la intrarea... Aveați zeci, sute de solicitări din țară. Au acest spirit antreprenorial de a încerca, de a investi, de a cerceta, de a face, de a realiza. Pentru că asta facem, electrice, ce asta facem din 2016 și ușor, ușor am început să învățăm. Dacă nu înveți, nu știi. Și noi am început să învățăm din ce în ce mai mulți. Din ce în ce mai mulți dintre noi. Cadre didactice și studenți. Și ne implicăm în asemenea tipuri de proiecte. Dar partea interesantă e că toți cei implicați beneficiază și de burse, beneficiază și de avantaje financiare până la urmă. Este absolut care normal. Absolut este firești. Absolut normal, pentru că cine muncește, primește. Este absolut normal să fie așa. În aceeași măsură, beneficiul cel mai mare este al universității și al comunității. Absolut. Asta vă asigur. Asta, absolut. Din toate punctele de vedere. Universitatea din Craiova a devenit în ultimii ani acel motor al economiei regionale, aș putea spune, da, Craiova, județul Dolj, dar și întreaga regiune, pentru că până la urmă tot se varsă aici, așa este, în inima Olteniei, la Craiova. Și faptul că studenții și profesorii s-au implicat, mediul academic în cadrul universității s-a implicat, a început să dea rezultate și l-am dat ca exemplu, că au făcut și cei din Brașov la un moment dat un centru de cercetare care l-a cătut pus pe în acest da. Moment. Acum fiecare se descurcă cum poate, apropo de... Dacă vreți recunoașterea muncii noastre, am avut o ședință după ce am primit o scrisoare de la Consilierul pentru Dezvoltare Regional al primului ministru, domnul Laszlo Borbély, fost ministru al dezvoltării la un anumit moment, într-un anumit guvern, și Universitatea din Craiova este lider al unuia dintre cele 8 hub-uri de dezvoltare regională care s-au înființat în România. Asta ca o recunoaștere da, a activității corect. Noastre în ceea ce privește dezvoltarea regională. Multe proiecte câștigate știm să facem, știm să ne implicăm și noi, în jurul nostru, se va coagula viitorul hub de dezvoltare regională Sud-Vest Oltenia. Universitatea din Craiova va fi liderul acestui hub. Și avem nevoie să fie, pentru că, așa cum spunea și dumneavoastră, vin vremuri destul de dificile din punct de vedere economic și nu numai, ori avea un punct de stabilitate, o insulă a stabilității în zona aceasta a universității din Este extrem de important. Este extrem de important. Dialogând cu domnia sa, aș spune eu, pe subiectul principal și care ne interesează foarte mult, acela al dezvoltării în jurul universității din Craiova, a unui hub, cum spunea domnul rector, care este deja recunoscut ca fiind un hub al dezvoltării economice al regiunii, nu numai al județului și al municipiului Craiova. Contează, domnule rector, în acest moment, pentru că noi luăm în discuții sau în discuție discutăm foarte mult pe zona aceasta PNRR-ului, a unui plan, contează să ai o universitate care, uite, vine cu exemple de bune practice, de bună practică, să încercăm să încerce și administrația publică să lucreze mai mult pe zona aceasta a proiectelor? Contează foarte mult să ai o universitate care poate să scrie asemenea proiecte și are expertiza necesară, așa cum e Universitatea din Craiova. Noi lucrăm în parteneriat atât cu Consiliul Local, cât și cu Consiliul Județean pe multe tipuri de proiecte care vor fi depuse în PNRR sau tranziție justă da. Și așa mai departe. Sigur, contează pentru că echipele acestea de specialiști, având și mai multă expertiză din două zone, șansa de a câștiga un proiect este și mai mare. Vom vedea ce va fi, să așteptăm ghidurile
efective, da, să vedem axele de finanțare. Așteptăm ceva sau cam întârziat? Ca de fiecare dată, la fiecare început de exercițiu financiar european, cam după 2 ani de zile de când începe exercițiul, avem și noi idee despre ghiduri. Până atunci noi scriem proiectul, da, îl scrii puțin în orb. Da, noi ne facem cum am făcut și până acum. Le scriem și le mai modificăm dacă e cazul la momentul ăla. Reușim să fim acolo totuși în momentul în care să dă drumul la finanțare. Da. Într-adevăr, există această întârziere, cum spunea și dumneavoastră, de 2 ani, mai avem ceva de lucru și pe la organismele acelea intermediare, cum sunt numite. Și eu sper ca lucrurile să meargă mult mai, să avanseze mult mai repede. Dar în acest moment, cartea de vizită pe care autoritățile publice o pun pe masă de fiecare dată, fie că vorbim de proiecte europene, fie că vorbim de investiții private, este cea a resursei umane. Faptul că avem o universitate și iau la dispoziție o resursă umană calificată. Cât de real e acest aspect? Este foarte real. Nici nu știu cum să mă exprim. Altfel n-am fi avut atât de multe rezultate în Universitatea din Craiova și din ce în ce mai des, în ultimii ani de zile, indiferent cu cine discuți, dintr-o zonă, știu eu, administrativă sau privată, dacă întreb de Universitatea din Craiova, poate să vorbească despre ea și să vorbească în termeni, dacă nu elogioși, cel puțin buni. Sunt investitori ceea mari, ce e lucru mare. Sunt investitori mari care vin și primul lucru pe care îl întreabă atunci când vor să-și instaleze acolo o afacere, întreabă, este avem universitate sau nu avem? Bine, da, așa este. Toți investitorii fac lucrul acesta, dar să știți că sunt multe universități, nu numai în România, sunt multe universități în lumea asta. Și acum dacă tot m-ați provocat, vă provoc așa. Am avut o întâlnire acum puțin timp, extrem de importantă, în urma căreia o mare, enormă companie, în urma acestei întâlniri cu stafful Universității din Craiova, au fost de fapt două întâlniri, o mare, enormă companie a decis din 12 locații din 3 țări să deschidă o fabrică la Craiova. Asta da veste. Asta da veste. Și da, știe. O să vedeți despre ce e vorba la momentul. Știu că dumneavoastră nu vă place decât să spuneți decât în momentul în care s-a și îndeplinit respectiva investiție. Deci o mare companie. Enorm. Enormă, da? Care e disponibilă să vină să investească în Craiova. Să construiască o fabrică la Craiova, 3.500-4.000 de locuri de muncă, dintre care 600 de specialiști cu studii superioare. Bun. Acum înțelegem de ce au avut întâlnirea cu dumneavoastră. Adică, uitați, noi venim. Iată. Dar acesta este exemplul de care, sau mai bine zice, discutam noi mai devreme pe acest subiect, că universitatea poate deveni acel, sau este acel motor de dezvoltare economică. Cred că ăsta este exact. Cel eu încercam să vă spun că au avut discuții în 12 locații din 3 țări în zone universitare. Și au optat pentru Universitatea din Craiova. Sigur, li s-a părut ușor atipică, din câte am înțeles eu, feedback-ul pe care l-am primit, a fost ușor atipică discuția cu Universitatea din Craiova, chiar așa este? Și li s-a spus că da, din mai multe zone, pentru că au întrebat și în alte zone de competență la nivel național, și se pare, din câte am înțeles că au decis să facă această fabrică la Craiova, dar vom vedea, eu sunt sigur că așa este, o să vedeți la momentul oportun, va fi probabil un comunicat vom de vom fi aici cu siguranță. Să da. Dar nu de universitate, dar da de firmă. Da de companie. De companie. Da. De, mai e o companie care tot la fel cred că au gândit întâlnirea cu dumneavoastră și cu stafful Universității din Craiova, cei de la Ford, care tot la fel cred că au gândit o atipică la început. Acum mulți ani. Acum mulți ani. Când li s-a părut de la atipic. Parteneriatele da, acelea doar scrise pe hârtie ca să avem un parteneriat să fie, au văzut că se pot face lucruri extraordinare și împreună. Facem lucruri foarte frumoase în continuare împreună. Acum am prelungit deja
pe încă 4 ani de zile Centrul de Resurse și Angajament Ford, în parteneria cu primăria, iarăși proiecte de antreprenoria social pe bani ai Fundației Ford. Sunt extrem de încântați de colaborarea cu noi. Vreau să vă mulțumesc pentru timpul pe care ne l-ați acordat, să vă urăm succes în continuare și să ne revedem așa în preajma licențelor, să vedem cum s-au acomodat și studenții și profesorii cu revenirea pe 21 martie, în forma fizică, cum îi se spune. Se vor acomoda pentru că e ca mersul pe bicicletă. Ca mersul pe bicicletă. Exact așa este și revenirea la școală. Eu sunt convins că copiii sunt bucuroși că revin în săli, colegii mei la fel, n-am nici măcar un cel mai mic dubiu. E adevărat, sunt, repet, probleme de moment inerente, scuzați-mă, după o perioadă de 2 ani de pandemie. Vom trece peste ele, așa cum am trecut peste altele mult mai complicate, o să trecem și peste ele. Mai ales pentru studenții, să numim așa, anul 2, care cred că nici nu s-au văzut cu toții la un moment dat. O să înceapă să se cunoască. O să înceapă să se cunoască acum. Vreau să vă mulțumesc mult încă o dată, domnule profesor, domnule rector. Și eu vă mulțumesc. Alături de mine, în fața dumneavoastră, la ora 21, o ediție specială, profesorul universitar dr. Cezar Spânu, rectorul Universității din Craiova, vă promit că o să ne mai revedem cu domnia sa. Sunt lucruri bune și, așa cum spuneam, Universitatea din Craiova este deja un motor puternic economic al zonei, al regiunii. Și eu zic că atunci când mediul academic stă în frunte, ar trebui să meargă și toate celelalte lucruri foarte bine. Eu vă mulțumesc că ne-ați urmărit, oameni buni, știți și urarea noastră, Laurențiu Barbu, invitatul meu din această seară, profesorul universitar dr. Cezar Spânu, rectorul Universității din Craiova, colegii mei de la ora 21, vă urez așa cum v-ați obișnuit să aveți parte mai de bine.